Marius, cumnatul meu, a pufnit disprețuitor de parcă nu tocmai îmi golise contul de 50.000 de euro. Numele meu este Oana Vasilescu. Am 32 de ani și mi-am construit visul de la zero. Banii aceia nu erau doar bani, erau viitorul meu, visul meu, totul pentru mine. Și propriul meu cumnat i-a furat. Nici măcar nu a clipit, doar a rânjit. Dar a uitat un singur lucru. Pot fi eu de la țară, dar nu sunt proastă. L-am privit direct în ochi și am spus: atunci nu o să te deranjeze ce urmează. N-au trecut 2 ore și mașina poliției a oprit la poartă. V-a furat vreodată cineva din propria familie nu doar banii, ci și încrederea? Lăsați-mi un comentariu, sunt curioasă. Și dați un like dacă știți că roata se întoarce și Dumnezeu nu doarme. Am crescut la Piatra Neamț. Eu eram Maia serioasă, cu cartea în mână. Părinții mei, oameni simpli, cu un mic magazin alimentar. Sora mea, Raluca, era frumoasa familiei, mereu înconjurată de prieteni, la petreceri. Eu în timpul ăsta strângeam bani pe bani din meditații, ca să am de un suc la facultate. După ce am terminat la Iași, am tras din greu la o firmă în București, visând cu ochii deschiși la casa bunicilor. Visul meu era să o fac pensiune. Pensiunea bunicii. Un loc cu aer curat și mâncare ca la mama acasă. Am plecat din corporație cu niște mărunțiși în buzunar, dar cu ambiție de fier. Primii ani au fost un chin. Munceam de dimineața până noaptea, mâncam pâine cu zacuscă și fiecare leu se ducea în var, în lemne, în autorizații. Apoi a apărut o lumină. Părinții au vândut apartamentul din Piatra și ne-au împărțit nouă, fetelor, banii, câte 50.000 de euro. Pentru mine era gura de aer de care aveam nevoie să termin tot. Raluca, ea l-a găsit pe Marius. Un băiat deștept, cu vorbă multă, aere de patron și afaceri pe hârtie. S-au luat în 6 luni. Nu l-am înghițit niciodată. Mirosea parfum scump și aminciună. La nuntă mi-a zis printre dinți: frumos cotețul tău, dar banii se fac din criptofată, nu din agroturism. Marius era genul care umplea camera, iar Raluca lângă el se făcea tot mai mică. Vorbea mai puțin, râdea mai rar, când ne vedeam zâmbea, dar ochii îi erau goi. Și am ajuns la reuniunea de familie. Chiar aici, la pensiune, aproape gata. Cei 50.000 de euro erau un cont, pregătiți pentru ultimele finisaje și mobilier. Anii mei de trude erau acolo, în cifrele alea. Habar n-aveam că lupul era deja în casă. Verișoara mea, Emma, m-a tras deoparte când am ajuns. Vezi că Raluca și cu al ei sunt aici de ieri, parcă, nu știu, ceva nu e în regulă. L-am auzit pe Marius din curte lăudându-se la telefon cu nu știu ce teren la Corbeanca. Raluca m-a îmbrățișat, dar parcă fugea de privirea mea. Seara la masă, Marius era plin de el. Ce face Oana? Merge afacerea. Mai vinzi destulă mămăligă. I-am răspuns printre dinți. Merge? Ne extindem? Aha, pe criza asta? Curajoasă, a rânjit el. Târziu, în camera mea, am deschis laptopul și atunci mi-a picat fisa. Îl lăsasem pe birou, l-a încărcat. Acum era mutat puțin mai la stânga. O nimica toată, dar știam exact cum îl lăsasem. Am simțit un gol în stomac. Am verificat conturile. Totul părea o negulă, dar n-am avut liniște. Am schimbat parolele, am pus toate siguranțele posibile. Dimineață m-a sunat meșterul. Doamna Oana, sărumâna, banca mi-a respins plata pentru gresie, zice că nu sunt fonduri. Inima a început să-mi bată că putere. Am intrat pe aplicația bancii, degetele îmi tremurau pe ecran. Cont curent? 0 lei. Cont economii? 0 lei. Totul. O viață de muncă și speranțe, dispărută. Banii transferați în 10 de tranzacții mici peste noapte într-un cont din afara țării. Nu era un hacker de pe internet, era cineva care fusese aici. Am coborât în bucătărie. El, Marius, stătea la masă, cu o cană de cafea în mână, la fel de senin ca cerul de afară.
Cred că eram albă ca hârtia. Toți au tăcut când am intrat. Mi-au dispărut banii. Și vocea mea suna străin. Toți banii din cont. Unchiul Vasile, nașul meu, s-a ridicat. Cum adică fata au dispărut? Le-am arătat telefonul. 50.000 de euro s-au dus peste noapte. Emma a venit lângă mine. Doar Raluca stătea cu ochii în pământ. Și Marius, el, stătea nemișcat, cu un rânjit abia vizibil. Păi, și la bancă ai sunat? Întrebă unchiul. Da, și mi-au zis că transferurile s-au făcut de aici, de pe laptopul meu, cu parola mea. Privirile tuturor s-au întors spre Marius. Raluca a sărit ca arsa. Ce, voi chiar credeți că soțul meu? Marius a râs. E paranoică, săraca. O fi dat click pe un link de la hackeri. De unde să știe ea? Ai fost în camera mea aseară, Marius, l-am întrebat direct. Ai umblat la laptopul meu. Ce prostii spui, Ioana? Atunci, arată-mi telefonul tău, extrasele de cont, dacă ești așa curat. Zâmbetul i-a pierit. N-am ce să-ți arăt eu ție. Ba da, am strigat, pentru că dacă erai nevinovat, erai primul care să urle că mi s-au furat banii. Atunci l-am văzut. Frica în ochii Ralucăi. Marius a pus mâna pe brațul ei, strângând-o, și atunci a spus-o. Rece. Noi aveam mai multă nevoie de ei. Am simțit că se prăbușește totul, dar înainte să apuc să fac ceva, ușa s-a deschis și 2 polițiști au intrat în casă. Domnul Marius Iliescu? Marius a îngălbenit. Verișoara mea, Emma, îi văzuse aseară târziu ieșind din camera mea. Speriată de cearta noastră, sunase la 112. E o neînțelegere, a început să bolborosească el. Avem o plângere pentru fraudă și, ce să vezi, banca ne-a confirmat deja tranzacții suspecte către niște conturi de cripto de pe un telefon localizat chiar aici. Atunci mi-am adus aminte. Programul pe care ni-l instalase nepotul meu după ce am avut o problemă cu virusuri. Înregistrează tot tușeoana în caz de ceva. Am scos telefonul și le-am arătat polițiștilor. O fotografie, clară, făcută de camera laptopului la ora 2 de noapte, cu fața lui Marius luminată de ecranul pe care se vedea contul meu bancar. Jocul se terminase. În timp ce îi puneau cătușele, s-a întors spre Raluca și a urlat: "O să plătiți pentru asta! Ești un nimic fără mine!" Dar sora mea, pentru prima oară, după mult timp, și-a ridicat privirea. Cu lacrimi în ochi, dar cu vocea fermă, i-a răspuns: "Eram un nimic cu tine. Fără tine, am o șansă să fiu eu din nou." Banca a recuperat aproape toți banii. Marius o să stea mult la umbră pentru fraudă și înșelăciune. Dar cea mai mare victorie a fost alta. Raluca. S-a mutat la mine, aici, la pensiune. A divorțat și s-a reînscris la facultatea pe care o abandonase pentru el. Acum râde din nou, râde cu toată fața. Aseară, în timp ce făceam clătite, ca pe vremuri cu mama, mi-a spus: "Ai fost tare, Oana, că n-ai renunțat la visul tău. Acum cred că pot să-mi găsesc și eu visul meu." Familia adevărată te ridică, nu te trage în jos. Dacă ați trecut prin așa ceva, să știți că nu sunteți singuri. Și dacă încă vă luptați, nu renunțați. Legăturile de sânge nu sunt o scuză pentru răutate. Pentru că, uneori, cea mai mare victorie nu e să câștigi, ci pur și simplu să reziști.